Auzi? Dar ce vrea bunica să-mi zic data asta? Nu știu, că a zis că ceva de datin, de, cu botezuri, cu născarea, nu știu, dar doar știi cum e, o lești să vorbească, zici da, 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 bunică a. Și facem oricum cum vrem. Zâmbesc frumos și la revedere. Da, exact, da, parcă nu știi cum e bunica. Să rămână bunică. Să rămână. Dar ce faceți? Ascultați slujba pe laptop? Ei, la slujbă, păi îmi fac rușii că mă uit la biotec și compisite și văd câți copchii o da la lume și câte bucurii mi-a adus mii și vouă cu copchilașul ăsta. Și nu mai zic, șveța din deal și a trimis nepoata și ies să facă copchii. Să vezi tu că o să am eu ulița plină de copchii și fără hâța-hâța prin șură, prin metodă ortodoxă, e, las mai puțin coțcăială, mai decent. Da, bunica, așa? Matale, ce mai faci? Că zicei chiar vrei să vorbești cu noi. E, da, și cu coane îmbrăcat în roșu, vezi să n-ajiți cu coșul iar. V-am chemat aici să văd cum e cu tăierea de moți cu botezul. Ce pregăte, bunica? Păi eu dacă se moașă, eu trebuie să mă ocup de tătișele. Cu ce anume? De exemplu, să merg cu voi la maternitate. Păi de ce, bunica? Ei, păi cum? Când ieși copchilul din cuptor, să scuibi două ori, tu, și nu se de oache copchilul. Cum să stuchiți când e problema asta în spitale, cu COVID-ul și cu toate cele? Bă, COVID-ul e doar de 2 ani. Din ochiul, din moș strămoș. Și când merg la spital și duc la copchil haine. Ei, lasă, bunica, nu mai cheltui tu banii acum. Lasă, cumpăr eu. Că voi cumpărăți numai panărăm. Numai Balenciaga, numai din ăsta. Lasă că cumpăr eu un compleu frumos. Și următoarea treabă este asta cu obiceiurile care sunt Dumnezeu pe pământ. Ce obiceiuri? Păi la prima îmbăierii, ca să ești copchil frumos, sănătos, se pun în apă următoarele, știi, ca la șorbă. Aghiazmă, lapte, ca să iasă alb ca laptele, nuș, ca să fii puternic, să aibă nuș puternic, greu, ca să fii cinstit și busuioc, ca să fie atrăgător. Dacă îi punem sos de roșii și parmezan, deja iese boloneză. Păi, Sabrica, de ce să pun lapte să iasă alb? Suntem în 2021, dar nu suntem rasiști. Băi, stai o leacă, că nu înțeleg. Dacă tu ești alb și eu alb, de ce ar trebui să iasă copchilul negru? Nu știu, să nu aibă laptele cacao, mă gândesc. Fata mea, înainte, cu o sară, când simți că vine fătul, iei două nuși, li bagi așa în gură și încep să fluier la lună. Și nu-ți ieși copilul bâlbuit. O nebunii bau tot. E, și când iese moșul, trebuie să pui ceva pe tavă, ca copchilul să aleagă. Dacă de pe tavă alege mașină de aur... O să fii manelist. Nu, o să fii patriarh, că lui îi place aurul. Dacă de pe tăviță alege scaun cu spătar, o să fii... Decorator de case, nu? Nu, o să fii cântăresc ca Dan Spătaru. Dar dacă alege foarfeca, țineți minte? Croitor? Nu, ministru, că lui îi place să stai pe Anglica. Că doar asta faci tot timpul. Bunica, dacă îi să fii ministru, o să tai direct cordonul umbilical când iese. Dacă alege pieptenul? O să fii frizer? Ei, stomatolog, că așa are puțin dință. Cal meu. Și dacă alege caiet și pică? Ei, hai că pe asta o știu, profesor. Eee, crâșmar, că ăștia ține caiet cu datorii în sat. Păi și stai așa, dacă nu alegi banii, o să fii sărac? Nu, dacă nu e banii, înseamnă că o să aibă criptomonede. Păi stai o leacă, bunica, am o întrebare. După logica asta, dacă e fată și alegi unelti, ce se întâmplă? Dacă e fată și alegi șocanul, mare bagabant. Urât. Dar dacă alegi calculator de calculat? O să fii... contabil. Nu, măi, fii atent, o să fii casnică, că asta calculează tot ce intră în casă. Nu, mă, dacă e calculatorul, înseamnă că e prost la matematică. Și îi trebuie calculatorul. Nu știi să calculezi singur, prostănacul. Mai sunt și altele? Și după și naștiți, foarte important, mai este o tradiție, să vă înregistrați pe grupul oamenilor care au născut cu ajutorul lui Biotech.com. Uite, este și în România, are 600 de membri și numai bine faci schimb de experiență cu părinții noi. A, nu, da, asta o facem. Da, asta sigur facem, da. Și încă o chestie importantă, copilul să se scalde într-un vas nou-nouț, ca să aibă vocea cristalină. Da, mă, bunica, că asta e prostie. Păi cum nu vezi că
Dar ce-o scaldat măsa într-un lighean de tablă și acum cât trăpăneli? Pe-al meu se scaldat într-un trombon, ca să cânti ca lui Armstrong. Și foarte important, copchilul se aruncă cu capul, se dea cu capul de grindă ca să iasă mare și frumos. Capul de grindă? Adică să lovim cu capul de grindă? Nu știu, mare poate o să iasă și frumos, dar deștept, maxim bodyguard scos din el. Mă, dacă tu ești dispus să-l dai cu cap de grindă, nici nu o să aibă de la cine să moștenească deșteptăciunea. Adică tot prost o să fii. Da, bunic, eu nu mă grăbesc nicăieri, mai durează un pic până să naști copilul, după care mai durează botez, șteri de moți, etăcă, nu se grăbește nimeni, nu știu ce să zic de tradițiile astea. A, nu știți voi, da, știu eu, pentru că eu am făcut o programare, dar la 26, mare surpriză, am chemat și invitații și... Cea mai mare surpriză, l-am chemat și pe fuiegul în deschidere. Ce-ai făcut? Da, da, da! Păi acum puneți mâna și strângeți bani, că nu a fost prea ieftin. Sau dacă nu a plecat, tradiția aia cu banii pe tavă și așa plătesc botezul. Așa că, hai la party! Cum mi-a trăit! Hai fuiegul, împotopește-ne bradul! Controverta, dar nu iesă. Dar guzi așa. Ce dracu mă să mă abțin. Bunică, tu ești nebun la cap. Cu metrie. Bun. Mă, dar nu cumva, nu. Lasă-mă o leacă! Nuș, ca să fii puternic, ca să aibă nuși puternici, greu ca să... Eu m-am gândit la c***a, mă gândesc nuși puternici. Îmi pare rău, te-ai gândit tu la prostii.